Astăzi facem un an de la căsătorie și Anișoara, ești de față? Mă filmezi cu fața asta? Da, cu fața aia și cu fața asta. Spune un pic exact ce ai spus că îți dorești de ziua noastră, dar exact cum mi-ai spus mie. Nu-mi doresc decât să fim împreună. Nu contează unde. Și nici nu contează locul. Doar să fim împreună, să bem un cocktail. Nu neapărat o cină fancy și nebunii. Pur și simplu să ne plimbăm pe faleză și unde găsim și ne place acolo să ne oprim. Și îmi doresc să ne sprijinim și să avem grijă unul de altul, ca și până acum, și să creștem în ceea ce ne dorim noi și să ajutăm și alte persoane. Așa că astăzi Anișoara mi-a bucuit, sau cum se spune, că merg la surf. Ea n-a vrut nimic special, a zis că el a ajuns biroul la care l-am făcut. Noi nu ne luăm cadouri, ne spunem dacă vrem ceva. Aș vrea așa, de ziua mea, de ziua ei, de ziua noastră, de nu contează. Asta cred că și ține relația atât de puternică între noi doi și unită, pentru că noi vorbim foarte mult, absolut tot ce ne dorim. Nu lăsăm ca acela să creadă, vai, trebuie să ghicească ce să-mi ia de ziua mea, că mă cunoaște de atâta timp. Prostii. Eu nu sunt cu genți, cu Chanel, cu nebunii. Eu sunt cu doTERRA pe partea asta holistică, tot ce înseamnă holistic, pentru că asta ne-a ajutat să ajungem unde suntem acum. Și varianta care suntem acum este datorită doTERRei. Și pentru faptul că a schimbat gândirea noastră și percepțiile și cum vedem noi acum lumea. Și la asta lucrăm, să transmitem mai departe ceea ce pe noi ne-a ajutat și ce ne va schimba. Exact, foarte frumos zis, te iubesc. La mulți ani! La mulți ani, suntem de 11 ani împreună și un an de căsătorie. Un an de când sunt doamna capră! Me gusta la Spania! Cum e, iubi? Cum e, mai vrei? Ia uite! Ce ți-ai făcut? Îți doare? Oh, ce fain e! Cum e? Și că... Regreți că ai venit? Absolut deloc! Ți-a plăcut? Maxim! Cum a fost? Obositor? Nu vreau, nu știi? Și uite ce fain. Te mai programezi, da? Da, zici, bă, să cumpăr o placă, că mă destul bine. Da? Da. Super! Când o cumpărăm? Am venit cu Anișoara să vedem eclipsa și se vedea acolo în spate Mi s-a foarte făcut puțin foame. eclipsa totală și am comandat un pic de mâncare și ne-a lăsat numai starch. Astea starterele. Ferească Dumnezeu. Cred că trebuia să mai comandăm mai mult. Căței de aici. Plaja de căței al nostru cu ventilatorul. Nu face față mititelul. Dacă nu-i învățat cu căldura de mic. Asta e prima dată când înnoată în mare. Nu are nicio treabă, tare frică e. Ce-i, bă, stai! Da. Cred că de-aia e bine doar un prosop și două scaune. Contigo, mi amor, todo me sabe mejor.